Salutare prieteni, eu sunt Arman și astăzi o să întrebăm fetele cât de des consider că este normal să te uiți la filme porno. Pace! Cum te numești? Ioana Bianca Anuța. Mai cunoscută ca? Joe. Joe, Arman, îmi pare bine. Cât de des consider că este normal să te uiți la filme porno? Să ești mai conservator? Eu caut sinceritate. Bun, am înțeles. Te-ai excitat vreodată filmele porno? Da. Vă uitați la filme porno împreună? Nu. Vă uitați Pentru că o am separat? pe iage. Te-ai uitat vreodată la filme porno? Da, desigur. Te-ai excitat la filme porno? Normal. Am înțeles. Te-ai uitat cu partenerul tău sau singurică? Și cu partenerul singură. Ce genuri de filme porno îți plac? Soft porn, hardcore, Două fete threesome. și un băiat pentru că mi se par fetele mai atractive. Nu v-ați uitat la filme porno niciodată? Eu nu, cât îl am pe iubitul meu nu mai trebuie. Da? Da. Păi sunteți mai conservatoare, să înțeleg. Da. Și tu ai iubit? Nu, eu nu am iubit. Nu te-ai uitat niciodată la filme porno? Nu. Vrei să te uiți cu mine, că tot n-ai iubit? Ai folosit vreodată jucării sexuale? Nu. Deci ești cam conservatoare, zici. Nu. Dar... Deci Trebuie nu, să dar îmi pare folosești- da. Nu trebuie să te îmbraci în polițistă și nu trebuie să folosești, nu știu, jucării ca să nu fii conservator. Altă întrebare. Ai folosit vreodată jucării sexuale în timp ce te uitai la filme porno? Nu. Dar tocmai mi-am comandat unul de pe AliExpress. Și ce este acel... E roz. E foarte drăguț. roz, ok. E foarte drăguț. Sper să vibreze bine. Are mai multe setări, din câte am aflat. Sunt mai multe setări. Ați folosit vreodată jucării sexuale? Nu. Masturbare clasică, da? Nici aia? Aveți nevoie de un bărbat ca să vă excite. Da sau nu? Ți-am zis, dacă atâta timp cât l-am pe iubitul meu, cred că mi-e de ajuns. Ai folosit vreodată mânuța? Nu. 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 Câte degete folosești în timpul actului sexual? Câte închizi? Câte poți să închizi? Ala ți-l bagi? Cum te numești? Mă numesc Irina Zain. Irina ai de ajuns. Da, Irina. Da. Irina, îmi pare bine. Arman. Cât de des consider că este normal să te uiți la filme porno? Cât de des? Cel puțin o dată pe săptămână. Cel puțin o dată pe săptămână, da? Ce fel de genuri de filme porno îți plac? Mie? Da. Orice. Orice, mă uit la orice. Dă-mi unul favorit. Favorit? Threesome, soft porn, hardcore, Hardcore bukkake. threesome. Hardcore threesome? Da. Ce fel de gen de filme porno îți plac? Alea romantice. Ok. Bun, Cu te-ai uitat poveste, vreodată cu Ok. săruturi, cu îmbrățișări după, Soft cu porn logo. Nu vrei bukkake sau ceva? Nu știu ce ai, mă, tată, mă, doamne. Care sar mai mult pe una. Nu mă uit. Nu te uiți la filme porno. Mi se pare prea fake. Fake? What about amateur porn? Porn amator, nu? Orice este Înțeles, bun. despre porno, fake. Dar Îmi pare ce rău. zici despre persoanele care se uită la filme porno? Este ok? Nu cred. Din moment ce mi se pare fake, eu nu știu alte de persoane ce nu te-ai se excită, uitat. se De ce excită te- alte persoane la filme porno. Vezi același lucru de Se fiecare excită alte dată. persoane la filme porno sau nu? Probabil că da. Ok. Te uiți singurică sau cu partenerul tău sexual? Păi, normal ar fi partenerul. Ah, deci te uiți cu el, da? Partenerii. Ai făcut vreodată roleplay? Domnișoara polițistă, domnișoara asistentă. Da. Da? Nu spun ce fel de domnișoară, dar da. Ai folosit vreodată jucării sexuale? Oh my god, normal. Pentru tine e normal. Și ghișe, ești prima fată care zice normal. High Cine five. nu are cunoscut, Ești normală. Cine nu are cunoscut înseamnă că minte. Ai folosit vreodată jucării sexuale cu parteneratul? Nu prea. Ok. Bun. Dar roleplay, gen asistenta sexy, polițista sexy, ceva? Nu, e ok. Nu, mă, sunt prea spontan pentru chestiile astea. Și mai aveam eu o întrebare, dar trebuie să mă mai gândesc. Și mai perversă. Zi, cât poți să fii de pervers? Hai să vedem. Era pentru fete de obicei. Dacă folosești jucării sexuale sau se masturbează cu mâna, tu probabil cu piciorul. ai Sunt mai elastic. Ai folosit vreodată jucării sexuale? Nu. Nu? Mânuța? Ești mânuța? Sunt căsătorită. Dar mânuța. Nu. E nevoie de un bărbat să te excite. Și? Ha?
Te-am întrebat, e ok ca un bărbat să te excite? Ai nevoie de un bărbat să te excite sau te exciți și singură? Păi bărbatul trebuie, nu soțul! Singură nu poți. Sunt de 9 ani de zile căsătorită. Singură poți să te exciți? Păi se poate, dar nu Dar merge nu tu. singură. Nu merge pentru tine? Nu. Pentru alte persoane crezi că merge? Păi sigur că merge pentru alte persoane. Să rămân. Și ce e romantic? Sufletul tău mare și vreau să vadă bine în seara asta. Pare rău, asta e audiența, nu? Pe ce planetă trăim? Bă, bune, hello! Ai uitat vreodată la filme porno? Și din greșeală. Doar din greșeală. Adică nu și din greșeală. De plăcere te-ai uitat la filme porno. Nu știu ce să zic, să uită mama. Adică mă Las-o întâlnește pe lucruri. mama, că nu cred că ajunge la canalul Am meu. o vârstă, adică e inevitabil să te uiți. Să E nu inevitabil să nu, dar te-ai uitat de plăcere. te uiți. De plăcere. Da, ai zis. De curiozitate. Oh, wow! Nu. Oh, wow, interesant și m-am excitat un pic. Te-ai excitat? Nu eu, tu. Nu, eu nu. Tu nu te-ai excitat, ești mai conservatoare. Eu sunt mai conservat. Am În înțeles. seara asta nu, Deci- dar în general da. Te-ai uitat vreodată cu partenerul tău la filme porno? Dar bineînțeles. Ok, super. Și ce fel de gen de filme porno îți plac? Bă, în afară de... Ne-am uitat la tot felul, la gang. Gen, te-ai uitat la tot, care e preferatul tău, nu care-i Bă, tot fel? n-am un preferat. Soft porn, hard porn, threesomes, bucache... Bă, n-am din astea, n-am fetișuri sau din astea să mă uit la așa, dar m-am uitat și la threesome, m-am uitat și la... Adică, na, mă rog, la... Ai explorat, ai văzut care-i treaba. Ideea este că le-am văzut pe toate, înțelegeți? Bravo, high five, mă bucur că ai explorat. Ai jucat vreodată un roleplay, gen asistenta sexy, polițista sexy, tra-la-la? Sincer, nu. Nu. Tu ești mai Nu, dar conservatoare în sunt pat. sincer. Nu. Zin ceva Mi se pare kinky. penibil să joci un rol. Nu știu, cel puțin mie nu-i pe placul meu. Ești mai dominantă în pat sau ești mai dominată? Și. Și, ești cu rândul. În general, femeilor îmi place să fie dominante. Ai primit vreodată un bici pe spate, așa, pe funduleț? Nu, n-am. Ești cu minte tu. Dacă e să dau, nu iau. Nu Bă, iei? da, e. Ești a dracu tu. Când te uiți cu partenerul tău, ai făcut vreun roleplay gen doctorița sexy, polițista rea, ceva de genul? Da, dar fără să mă uit la filme porno, adică pur și simplu din... Da? Da. Și ce ai fost tu, deghizată? asistentă. Asistentă, da? Salvezi oamenii de atac cardiac, da? Aș prefera să nu, dar nu, posibil. Atac cardiac aici sau aici, da. Dar ai folosit vreodată jucării sexuale? Am încercat, da, dar nu mi s-a părut ceva, nu știu, Wow. care să mă definească. Cum te numești? Adrian, Adrian de la? de la noaptea târziu. Noaptea târziu, îmi pare bine. Cât de des consider că este normal să te uiți la filme porno? Depinde de vârstă, dacă e până în 18 ani, de 2 ori pe săptămână, dacă e după 18 ar trebui să le faci. Ai uitat vreodată la filme porno? E inevitabil. Te-ai excitat vreodată uitându-te la filme porno? Ce să fac? Te-ai excitat vreodată uitându-te la filme porno? Tu crezi că există cineva care se uită și nu? Ca băiat, da, dar ca fete suntem curioși. Mă, Deci zici că da. eu zic că da. În cuplu, cred că În cuplu te uiți la filme porno. normal, păi sigur ce sens are. Ca femeie cel puțin. De 2 ani. Da? Te-ai uitat cu partenerul tău, da? Da, da. Am înțeles, foarte tare. Și te excită când te uiți la filme porno? Da. Ce genuri îți plac? Poftim? Genul tău favorit de filme porno? Soft porn, hard porn, Eu threesomes? sunt mai plictisitoare, așa, cred că soft porn. De obicei întrebarea asta e pentru fete. Și de obicei le mai întreb dacă folosești jucării sexuale. Bă, nu. Folosești jucării sexuale cu Nu. prietena ta? Nu, Ai nu, folosit vreodată? nu. Roleplay, Absolut, nu, gen absolut. domnișoara asistentă, domnișoara polițistă, deloc. nici asta? Absolut deloc. Mi se pare inutile și mi se pare un fake. Mă consider un om destul de echilibrat și normal sexual încât să nu... E și tu echilibrat. Nu, mă, serios. Este subiectivă definiția echilibrat. Corect că e subiectivă treaba, dar nu, pentru mine e bine, nu, n-am roleplay-uri, n-am jucării, absolut deloc. Mi se pare că ar trebui să fiu eu acolo. Mersi Da, frumos. Dacă tu ești mai echilibrat, eu nu pot să mai întreb ceva. Asta e. Trebuia să... păi da. Dacă nu ești dezaxat, nu pot să mai întreb. Bă, din păcate sau din fericire nu. Mersi frumos, apreciez. Mulțumesc de vizualizare, ca de obicei nu uitați să vă abonați și să dați cât mai multe like-uri, să încercăm să ajungem pe la 10.000. Pace!